sărăciosul! Cred că popcornul ăsta e foarte organic. Da, e plin de unt. Ne-am înțeles, Tony. Fără unt. I-am mai terminat. Filmul ăsta e de-a dreptul stupid. Oamenii au frizuri interesante. Or fi din plastic. Gura! Gura! Vreau să văd filmul. Mă duc înapoi după Leo. Nu, Brad, salvează-te. Leo e un biet motor. Leo nu e un biet motor, Stella. E motorul meu preferat. Wayne? Nu cumva tu plângi? Să plâng? Eu nu plâng! Cine zice că plâng? Aveai o lacrimă pe... De ce reacționezi așa? Nu e nimic rău să plângi. Dar eu nu am plâns! Sunt de-a dreptul impresionat, Tony. N-am știut că Wayne e atât de sensibil. Wow, ia te uită ce de insecte. Cred că vor zahărul din sucul ăla uriaș în care am aterizat. Nu le lăsa să-l mănânce. Nu le face bine. O să le strice dinții și le agită. Oh, dar le place. Și apoi insectele astea nu au dinți. Nici nu m-ai ascultat, nu-i așa? Ba da, dar o lacrimă nu înseamnă că Wayne e sensibil, amițe. Trebuie să se bazeze pe un sentiment. A avut și sentiment, Tony. N-ai văzut cât de furios a fost? E negativist. Au! Parcă spuneai că insectele astea nu au dinți. Probabil ai avut o fărâmă de rugină în ochi. Și eu mai pățesc așa ceva? Îmi lăcrimează ochii. Da, Geo, așa e. Hei, n-ai de gând să termin? Doar nu te exploatezi degeaba. Știi că nu-mi permit un distrugător de mașini. Scuze, uitasem. Nici nu o să credeți, Wayne a plâns la film. Nu se poate. Wayne a plâns. Chiar este adevărat? E adevărat, Mari. Iar faptul că Wayne plânge la filme e doar începutul. Minți, smiorcăitule! Bruta mea cea dulce nu plânge. Ba da, plânge. Wayne e un plângăcios. Ha? Unde-i Wayne? Să vă arate el vouă. Da, cum să și abia aștept să se Wayne? Nu mai aveam răbdare. Ce? Eu nu sunt Wayne, sunt nou aici. Jos costumul, Wayne. Te rog frumos. E pentru actorie. Wayne Crump, tu nu faci actorie, ai înțeles? Ba da, face, plânge la film. Nu e nimic, poți să plângi, Wayne. S-ar putea să-ți prindă bine dacă ți înțelegi sentimentele. Lăsați o baltă, nu înțeleg niciun sentiment. Am avut ceva în ochi, eu nu plâng niciodată. Să știți, și dacă nu mă credeți, vă provoc pe toți să mă faceți să plâng. Așa te vrea Wayne. Interesantă propunere, Wayne. Ia loc, tinere. Copii, cei care doresc să accepte provocarea lacrimogenă a lui Wayne vor fi scutiți de tema de casă o săptămână. Nu se referă și la tine, Wayne?
doar dacă nu cumva te faci să plângi singur. Ce este, Wayne? Îți vine să plângi? Oh, masaj muscular excelent! Asta mă ajută să mă relaxez! Mă gândilă la fundă! Cu durerea nu reușim, Mari. Trebuie să lucrăm pe plan psihologic. Hei! Unde-i banca mea? Scuze-ne, Wayne, dar banca ta s-a rupt. Va trebui să stai alături de mine. Putem să citim împreună. Nu trebuie. O să stau cu cramp. Hey! Unde-i dezordinea mea? Cine mi-a stricat camera? Ce-i cu păpușile astea? Iartă-mă, Wayne, dar a trebuit să fac curățenie. Guvernul a declarat camerele dezordonate ca fiind nesănătoase. Mișto! Îmi vreau dezordinea acum! Nu pot, Wayne. Așa au cerut ei. Ceva plăcut și prietenos. Au lăsat și o scrisoare. Să văd scrisoarea aia. Este scrisul lui Cramp. Ești sigur? Nu plâng eu, smiorcăilă, dar tu o să plângi imediat. Salut, Tony. Ai reușit? Nu contează, prietene. Ia uite-te aici. Oh, Tony, ești un geniu. Uite-te acolo. Uitați-vă, m-am lovit de bancă. M-am altuit cu rigla. Oh, nu, am dat cu capul de scaun, dar nu am plâns. Stai jos, Wayne. Lucian are de făcut un anunț. Ultima dată când Wayne a plâns a fost la filmul Eroul Dur. Deci dacă vrem să mai plângă din nou, și cred că vrem cu toții, ce-ar fi să-l ducem să vadă continuarea. Eroul Dur, partea a doua. Bine fie, mă duc. Dar eu nu plătesc. Plătesc eu. Așteaptă aici, trebuie să mă întorc. Nu te duce, e doar o mașină. Nu, Vernon nu e doar o mașină. E mașina mea preferată. Ajutor! Ajutor, doctorii! Mi-a intrat popcornul în ochi, am arsuri la ochi! Știu că e mult, dar Wayne a stricat filmul pentru toată lumea. Dar îi economisesc pentru o pălărie banii de 2 luni. Gata, gata, nu e nimic dacă plângi, domnule Cramp. Învață și pe copii să plângă. E un film de acțiune, amice. De unde era să știu că se va plânge atât pentru o mașină oarecare? Nu o lua ca pe ceva personal. Hei! Nu ți-am spus să te oprești. Dar am terminat grămada aia. Oh, serios? Pe de altă parte, poate e mai bine să o iei ca pe ceva personal. Copil plângăcios. Grămada următoare, Wayne, sparge totul! Totul!